Se adresează tuturor oamenilor care vor să schieze sau să se dea cu snowboard-ul. De la începător, la schiori de pârtie, schi alpin, până la rider care se dau în zone de off-piste sau chiar celor care vin și învață aici cu ajutorul instructorilor de schi. În primul rând, oamenilor care simt nevoia să aparțină unei comunități și să se bucure de sporturi de iarnă. Ce mi se pare cel mai fain la ieșirile Revolution Kids e comunitatea care a pornit de jos, construită de Marius Cieto. Faptul că schiem în afara pârtilor, pentru noi e cea mai mare plăcere. Nu des prinzi așa zăpadă faină să poți să te dai într-o stațiune așa de mare cu foarte multe posibilități. Anul acesta s-au aliniat toate și ne-am dat în frig, soare, zăpadă de 1 metru, a fost incredibil. Ne-am dat cât am putut, cât ne-a ținut picioarele peste tot. Foarte fain. Rolul activităților e cumva să strângă lumea, să aibă o interacțiune. Am avut seara de board games, am avut stretching, yoga. Toate astea vin să completeze și să fie un motiv ca să ne strângem toți jos în lobby-ul hotelului, să interacționăm, să aflăm lucruri noi, fun și educativ. Cam asta ne dorim.